Pe scurt, ziua de naștere. Era marți, m-am trezit în pat. Ciudat că nu se criu. Până la așa ani niciodată n-am supraviețuit. Interesant, este viața după moarte. Chiar și melodia unde s-au dus anii mei îmi place. Sper că azi voi primi scaunul cu rotilea bunicului, că deja articulațiile mele nu sunt la fel ca înainte, când aveam 18 ani. Ne-am făcut ceai fără zahăr, am ieșit în hol, m-am așezat pe scaun și am început să mă gândesc când vor veni nepoții. Chiar dacă eu n-am nepoți, chiar dacă n-am copii, chiar dacă eu n-am soții, chiar dacă n-am iubit. Oh, dreapta, fără supărare. Haide să ne întoarcem la oile noastre. Am început să mă gândesc cum să sărbătorez ziua de naștere. Poate să-i chem pe tinerii mei de prieteni care doar au început să înflorească? Nu, ei iarăși o să posteze totul pe Instagram. Mai bine să fac ceea ce fac oamenii de anii mei. Să-mi număr pensia și să mă uit la știri. Chiar dacă mi-am luat telefon nou, n-am nicio dispoziție. Dar pentru telefonul ăsta am adunat tot anul bani. Mâncam aer, economisând pe mâncare. Beam aer, economisând pe apă. Nu mă spălam, economisând pe impozite. Și acum am telefon. Glumesc. Am adunat bani doar pentru cutie de la telefon. M-am uitat câte ora. What? Deja e ora 4 și eu n-am murit de la supradoză de jocuri? Foarte ciudat. Într-adevăr, eu îmbătrânesc prea repede. Nu pot permite acest lucru. Trebuie să joc în Brawl Stars. 20.000 de trofee, easy, ca în tinerețe. Acum îți poate și un serial de privit. Mi-am făcut ceai, mi-am pus 2 linguri de zahăr, nu, chiar 3 linguri în bag. Fuck, diabet zahărat, o să mă gândesc la tine când o să am 80 de ani. Acum am 19, 23. M-am așezat și am dat play la serial. What? Eu am adormit la serialul meu preferat? Asta a fost ultima picătură. Este vreun sens să trăiești când ești atât de bătrân, căci adormi la serialul tău preferat și nici nu bei ceaiul cu zahăr? Sună telefonul. Aha, eu am crezut că bunica a uitat să mă felicit cu ziua de naștere. Oh, asta a fost doar un somn? Și mai este o zi până la ziua mea. Nice! Nu sunt atât de bătrân. Pe scurt, ziua de naștere. Prieteni, și haide să adunăm 10.000 de like-uri. Un like plus o an la viața motanului.